Așa. Și? Așa, mămăiță. Așa. Și-ai bătut-o pe tanti? Nu? Rău ai făcut, mamaia. Așa și te-a durut, da. Așa, mămăiță? A durut piciorușul pe fetiță? Da, puiul meu. Și? Așa. Și-ai plâns, mamaia? Ia spune. Hai, spune. Așa, mămăiță, da. Și ce ai făcut? Am adurut rău, da. Și n-ai lovit-o pe tanti? Cu piciorul să-i fi dat una, mamaie. Ce mă ține pe mine? Da, mămăiță. Ce, așa, iubita. Și așa te-a durut piciorușul, nu? Așa, mamaie, a făcut. Și te-ai strâns, da? Așa, mamaie. Trebuia să-i dai un picior lui tanti aia, să nu mai te înțepe, da. Așa, mamaie, da. Așa. Să o cerți pe tanti aia când o mai prind odată că pune mâna pe ac. Să înțepe fata mea. Păi cum, mamaie, da. Așa, mămăiță, ia spune-mi tu mie. Așa. Și, hai, încă unul. Așa, povestește-mi tot, mamaie, tot. Spune tot. Ca să treacă că m-a durut și am venit acasă, da. Și pentru că fata a fost cu minte, mami a luat ei un tortuleț. Da, hai, spune-mi. Și ai văzut gărgărița, mămăiță? Hai, spune-mi, o gărgăriță mare și roșie. Hai, spune-mi. Cum era gărgărița? Da, mămăiță, spune tot. Hai. Era